Salut! Astăzi, stufat din mușchi de vită, o rețetă simplă de preparat, dar care cere puțin timp de gătire, la foc mic în așa fel încât mușchiul devine ca untul, absorbind gustul celorlalte ingrediente pentru un rezultat extraordinar de gustos, deci merită pe deplin așteptare. Hai să vedem rețeta! Eu am folosit 1 kg și 300 de grame de mușchi de vită. Îndepărtați acea piele, acea membrană pe cât posibil. Și tăiați mușchiul în bucăți mai mari, dar nu exagerate. Într-o oală sau într-o cratiță încăpătoare, adăugați 50 de grame de unt și așteptați să se topească. Adăugați mușchiul de vită și rumeniți-l pe ambele părți, în așa fel încât să se sigileze, pentru a menține sucul în interior. Între timp, tăiați 500 de grame de ceapă. Ceapa nu trebuie tăiată mărunt, oricum se va desface în timpul coacerii. Dacă folosiți ceapă perlată, o puteți pune întreagă. Întoarceți carnea. Cam așa ar trebui să arate. Între timp tăiați un morcov de aproximativ 80 de grame, eliminați extremitățile și la fel ca ceapa tăiați bucăți mai mari. Opt căței de usturoi, cam 20 de grame, acesta tăiați-l mai mărunt. Când s-a rumenit bine pe ambele părți, scoateți carnea pe o farfurie. Eu am adăugat și 200 de grame de șunculiță afumată. Ajută la gust, dar este opțională. Dacă adăugați, lăsați-o puțin să se rumenească. Adăugați usturoiul și lăsați-l 5 minute, amestecând și având grijă să nu-l ardeți. Adăugați ceapa. Morcovul, amestecați și lăsați să se călească 5 minute. Adăugați sare pentru a ajuta ceapa să lase apă. Și lăsați la foc mediu până când ceapa devine moale, amestecând din când în când și având grijă să nu se ardă. Când ceapa devine moale, adăugați 200 de grame de vin roșu sec, la foc mediu aproximativ 10 minute pentru a elimina partea alcoolică. O conservă de 400 de grame de roșii decojite pe care le-am tăiat în bucăți potrivite. Dacă doriți un sos mai gros, le puteți da prin blender sau puteți folosi 400 de grame de sos de roșii. Trecute cele 10 minute, adăugați roșiile. Amestecați.
și adăugați carnea. Adăugați și zeama lăsată de carne, piper după gust și 4-500 de grame de supă fierbinte, atât cât să acoperiți puțin carnea. Câteva boabe de ginepru și până începe să fiarbă, pregătiți un mix de arome cu 5 frunze de salvie, o crenguță de rozmarin verde, câteva crenguțe de cimbru verde și 1 sau 2 frunze de dafin. Pentru a nu le pierde prin sos, legați-le împreună cu sfoară alimentară. Legați din vârful crenguței de rozmarin până la coadă, altfel acele de rozmarin se vor desprinde în timpul coacerii. Faceți 2 noduri pentru a fi sigur că nu se desface. Adăugați-le în sos. Când începe să fiarbă, acoperiți cu capacul și lăsați-l la foc mic aproximativ 3 ore, amestecând din când în când, dar nu foarte des. Trecute cele 3 ore, eliminați rozmarinul, potriviți de sare și opriți focul. Dacă doriți un sos mai scăzut, lăsați ultima jumătate de oră să fiarbă fără capac. Și cam așa arată. Dacă doriți un sos mai gros, puteți adăuga puțină făină dizolvată în supă sau în apă și mai lăsați-l să fiarbă câteva minute fără capac până se îngroașă. Sau puteți să scoateți carnea și să dați sosul și legumele prin blender sau să folosiți un mixer vertical. Eu prefer legumele întregi, așa că am lăsat totul așa cum este. Serviți cu piure, cu orez alb sau pur și simplu cu pâine și salată de varză. Bun, sper că am explicat totul destul de amănunțit. Dacă aveți întrebări, sfaturi sau critici, vă rog să folosiți secțiunea de comentarii. Dacă rețeta v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, părerea voastră pozitivă sau negativă în comentarii. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept și la următoarea rețetă. Salut și nu uitați de like!